Sunt cazuri când noi recomandăm turbini la mâna a doua doar atunci când reparația totuși devine foarte costisitoare, când sunt practic toate piesele din turbine, practic sunt toate piesele din turbină formate și ele necesită schimbul lor. Deci ar fi mezul, geometria, actuator și câteodată chiar și unele defecte pe parte, pe corpul turbinelor, carcasă, da. În cazul ăsta, da, sigur că dacă nu ai posibilitate să cumperi o turbină nouă, mergi pe varianta la mâna a doua. Am avut un client Jetta 1.4 TSI hibrid. Problema a fost în turbină, era defectată carcasa, partea fierbinte a turbinei, mezul și actuatorul electronic. Unde numai actuatorul, dacă de-l cumpărat pe original, costă undeva în jur de 7.000 de lei. Și plus carcasa, care e undeva 3.500-5.000 de lei și mezul încă 5.000 de lei. Deci e și o sumă foarte, foarte mare, la care noi am mers pe recomandare, totuși să găsească o turbină la mâna a doua în stare cât de cât bună, să vii să o verifici și la noi și să o instaleze fără probleme. Teoretic, nu ai cum să verifici o turbină la mâna a doua atunci când o cumperi. Trebuie iarăși să te încredințezi cuvintelor spuse băieților de la dezmembrare. Sau totuși să riști, să o iei, să te înțelegi în caz de ceva să o aduci înapoi, vii la un centru autorizat, băieții o verifică și îți spun, să merită sau nu să merită.